Ce se întâmplă când un CPU devine prea rece? Ei bine, știm ce se întâmplă când se întâmplă invers și se încălzește prea tare. CPU-ul se supraîncălzește și își pierde din performanță. Deci, ce provocări întâmpinăm la polul opus, când un CPU devine din ce în ce mai rece? Ca să aflăm, astăzi vom experimenta câteva metode alternative de răcire a unui PC. Începem simplu, cu un ventilator de cameră. Așezându-l chiar lângă placa de bază, îi vom oferi un flux mare de aer pentru a ajuta la disiparea căldurii. Dar deocamdată doar punem în mișcare aer la temperatura camerei. Așa că dacă adăugăm câteva pungi cu gheață, putem scădea temperatura aerului din jur. Și iată avem prima noastră configurație de răcire. Așadar, hai să pornim PC-ul să vedem dacă chiar ajută. Cu ventilatorul de cameră oprit, putem vedea că temperatura normală a procesorului în sistem este în jur de 37-39 de grade Celsius. Și acum dacă dăm ventilatorul la putere maximă, pot să spun și eu că simt o mulțime de aer rece suflat direct pe placa de bază. Și dacă ne uităm la graficul real, putem vedea că temperatura a scăzut deja cu peste 10 grade Celsius. Sincer, nu e deloc rău, dar putem face mult mai bine de atât. Așa că vom scoate gheața și ventilatorul și le vom înlocui cu o minune modernă, aparatul de aer condiționat. Am găsit acest aparat portabil pe Craigslist pentru $100, ceea ce e mai ieftin decât unele sisteme AIO, dar va necesita câteva modificări ca să funcționeze cu sistemul nostru. Practic trebuie să creăm o conexiune directă de la ieșirea de aer rece a aparatului de aer condiționat până la procesor. Și datorită unui pic de bandă adezivă și muncă manuală, suntem gata. Iar acum, lichidul frigorific din aparatul de aer condiționat răcește practic direct aerul dintre el și procesor. Cu asta putem porni calculatorul încă o dată. Așadar, după ce ne-am conectat și am configurat programele de monitorizare, putem vedea din nou acea temperatură de bază de 37 până la 39 de grade. Pornirea aparatului de aer condiționat arată că temperatura sa implicită este de 66 de grade Fahrenheit sau aproximativ 19 grade Celsius. În scurt timp începe să arunce aer cald pe spate, în același timp cu aerul rece pe duză. Și din nou, din experiență, acest aer pare chiar mai rece decât configurația cu ventilatorul și gheața. Și se pare că poate deveni chiar și mai rece, ajungând la limita sa de 62 de grade Fahrenheit sau aproximativ 16,6 grade Celsius. Dacă ne uităm la graficul temperaturii procesorului, putem vedea că începem să coborâm spre 28-29 de grade, chiar puțin peste 30. Dar acesta este doar începutul. După ce aparatul de aer condiționat a avut ceva timp să se încălzească, sau mai bine zis să se răcească, ajungem pentru prima dată la 19 grade Celsius în acest experiment. Dar scăderile de temperatură nu se opresc aici. Pe parcursul câtorva minute, temperatura procesorului continuă să scadă până când ajungem pentru prima dată la o valoare formată dintr-o singură cifră. Asta e sincer absurd și arată cât de bun este aparatul de aer condiționat la răcirea calculatorului nostru. Dar putem face și mai bine? Bineînțeles că putem. E timpul să scoatem gheața carbonică. Vrei să vezi ceva nebunesc? Procesorul acesta este la temperatura camerei și nu am accelerat deloc videoclipul. După ce a stat în contact cu gheața carbonică doar câteva secunde, întregul IHS începe să se acopere de brumă. Asta se întâmplă pentru că gheața carbonică este pur și simplu atât de rece, ajungând la minus 100 de grade Fahrenheit sau minus 70 de grade Celsius. Deci, ce se întâmplă dacă o folosim pentru a răci procesorul nostru? Ei bine, vom lua o bucată de gheață carbonică și o vom pune deasupra acestui radiator plasat convenabil. Și acum, asta este unul dintre cele mai absurde lucruri pe care le-am văzut vreodată. Ești pregătit? Urmărește temperatura asta. Așa este, scade la 0 grade Celsius. 0 grade. Și ar scădea și mai mult, dar instrumentul de măsurare pur și simplu nu merge sub 0. Și ține minte, acesta este răcit pasiv cu gheață carbonică. Nu există niciun ventilator care să miște aerul în jurul acestuia. Este doar gheața carbonică. Este sigur să presupunem că procesorul atinge temperaturi între minus 60 și minus 70 de grade Celsius. Și la aceste temperaturi, primele semne de probleme încep să apară. Acum, revenind la experimentul nostru cu procesorul și gheața carbonică, dacă te uiți cu atenție la radiator și la placa de bază din jur, s-ar putea să observi aceste mici picături de lichid care încep să se formeze. Ai putea crede că acest lucru se întâmplă din cauza topirii gheții carbonice și transformării ei în lichid. Dar problema cu gheața carbonică este că ea se evaporă atunci când se încălzește, nu se transformă deloc în lichid. Așadar, aceste picături provin din cu totul altă parte, iar vinovatul este condensul. Același lucru se întâmplă când pui un pahar rece cu apă pe teșghea într-o zi fierbinte de vară. Vei observa că exteriorul paharului devine umed din cauza diferenței de temperatură dintre aerul rece din interior și aerul mai cald de afară. Când aerul este răcit la o temperatură sub punctul de rouă, capacitatea lui de a reține umezeala scade, determinând vaporii de apă din aer să se transforme în lichid. Așadar, aceste picături de pe calculatorul nostru nu sunt gheață carbonică topită, ci de fapt doar H2O, care după cum probabil știi, nu se împacă bine cu componentele electronice din cauza abilității sale de a conduce electricitatea și de a provoca scurt-circuite. Așadar, condensul reprezintă o problemă serioasă atunci când un procesor se răcește prea tare. Dar care sunt câteva metode de a evita acest lucru? Răspunsul surprinzător se găsește probabil chiar în dulăpiorul cu medicamente din baia ta. Dacă ai urmărit vreodată un videoclip cu un overclocker extrem care se pregătește, de exemplu, să toarne azot lichid direct pe un procesor, poate ai observat că primul lor pas este să acopere placa de bază cu un strat de vazelină. Acest strat hidrofob acționează ca o izolație între placa de bază și aerul din jur, creând o barieră pe care se condensează vaporii de apă, fără ca aceștia să fie în contact direct cu aceste componente electronice sensibile. Și ca o notă suplimentară, lacul de unghii poate fi folosit pentru același efect în loc de vaselină, dar este o soluție ceva mai permanentă deoarece este mult mai greu de curățat. Bun, deci condensul este o problemă care poate fi gestionată. Dar ce alte probleme apar atunci când ajungem la aceste temperaturi sub 0? Ei bine, pentru a afla, trebuie să aruncăm acum o privire mai atentă asupra pastei noastre termice. Acționând ca un strat direct între procesorul nostru și radiator, pasta termică are rolul de a înlocui toate golurile de aer dintre aceste două suprafețe pentru a transfera căldura mai eficient. Și face o treabă fantastică la acest lucru între temperaturile de 130 de grade Celsius
la capătul superior și minus 50 de grade Celsius la capătul inferior. Dar stai puțin, acum suntem în afara limitelor acestui interval, apropiindu-ne mult mai mult de minus 60 până la minus 70 de grade Celsius decât de limita de minus 50. Și astfel, în afara acestui interval, poți vedea rapid cât de rigidă și tare a devenit pasta noastră termică, care înainte era viscoasă. În funcție de ingredientele chimice și compoziția pastei noastre termice specifice, această rigiditate va duce adesea la crăparea pastei. Iar când acest lucru se întâmplă în calculatorul nostru, apar goluri în sistemul de răcire, iar aerul le ia locul, ceea ce înseamnă că în acest moment pasta noastră termică nu mai face legătura între sursa de căldură și radiator, ducând la un transfer termic foarte ineficient. Pe lângă asta, situația devine și mai drastică dacă avem orice tip de pastă termică cu metal lichid în interiorul IHS-ului procesorului nostru. Și chiar dacă nu este cea mai comună situație din lume, voi entuziaștii de overclocking știți foarte bine cum e să puneți puțin metal lichid în interiorul unui procesor. La temperatura camerei cu siguranță depășește performanțele pastei termice normale, dar în aceste situații de frig extrem, metalul lichid devine chiar mai rigid decât pasta termică obișnuită. Și datorită apropierii sale de chipul propriu-zis al procesorului și de cache-uri, reprezintă o amenințare extrem de periculoasă de a zgâria fizic aceste componente interne. Soluția de data aceasta este pur și simplu să folosești pastă termică special concepută pentru aceste temperaturi foarte scăzute și să eviți complet utilizarea pastei termice din metal lichid. Bine, acum că am evitat amenințarea atât a condensului cât și a crăpării pastei termice la aceste temperaturi de aproximativ minus 60 până la 70 de grade Celsius, e timpul să mergem și mai departe cu răcirea. Și mă refer la mult mai rece. Pentru asta trebuie să părăsim studioul nostru și să găsim un laborator de criogenie. Pe măsură ce temperatura unui procesor scade tot mai mult, ajungând la valori negative de peste 200 de grade Celsius, putem intra de fapt într-o cu totul altă formă de calcul. Mai exact, în lumea calculului cuantic. Calculul cuantic necesită procesoare cuantice, iar în interiorul acestor procesoare cuantice, chiar și cantități minuscule de căldură pot provoca erori în stocarea qubitsilor, care sunt practic elementele de bază ale unui PC cuantic. Din această cauză, trebuie să păstrăm un procesor cuantic la temperaturi mai scăzute decât cele din spațiul cosmic, ceea ce este de-a dreptul uluitor. Dar dacă gheața carbonică ne poate duce doar până la aproximativ minus 70 de grade Celsius, cum putem ajunge la temperaturi de aproape 4 ori mai scăzute decât atât? Ei bine, o metodă care este folosită în prezent de cercetători este un sistem de refrigerare prin diluție fără criogen, care are mai multe etape de mecanisme de răcire, dar se bazează în principal pe evaporarea izotopilor de heliu ca agent frigorific. Acest lucru permite ca spațiul să fie răcit la fracțiuni de grade deasupra cele mai scăzute temperaturi teoretice posibile, care este cunoscută și sub numele de zero absolut. Și pentru context, aceasta este în jur de minus 273 de grade Celsius. Acestea fiind spuse, există o metodă alternativă de răcire care este explorată pentru a înlocui aceste camere frigorifice mari. Iar această nouă metodă s-a dovedit că permite același tip de răcire extremă, menținând restul camerei la temperatură normală. Iar soluția nu este alta decât laserele. Așa este, aceasta este tehnologia de ultimă oră a răcirii cu laser. Prin procesul de lansare a unor lungimi de undă specifice de lumină, la nivel microscopic, asupra moleculelor individuale care alcătuiesc un obiect, răcirea cu laser poate adăuga impuls în direcția opusă față de cea în care se mișcă aceste molecule în prezent, ceea ce în esență încetinește totul și reduce masiv temperatura întregului sistem. Sincer, pare desprins dintr-un film SF sau ceva de genul, dar chiar funcționează, ceea ce este incredibil. Acum, în prezent, această metodă are constrângeri legate de răcirea unor suprafețe mari, așa că pentru a răci întreaga suprafață a, să zicem, unui CPU, ar putea fi nevoie de ceva timp. Dar dacă această tehnologie poate fi scalată până la punctul în care o poți instala în propriul tău PC, atunci procesorul tău va fi foarte aproape să devină un supraconductor. La aceste temperaturi incredibil de scăzute, apropiate de zero absolut, procesorul tău ar putea transfera electricitatea prin el fără nicio rezistență, ceea ce ar duce și la absența totală a căldurii. Ceea ce, dacă mă întreb pe mine, este scopul suprem pentru un sistem de răcire din calculatorul tău, unul care nu produce deloc căldură. Așadar, da, există cu siguranță provocări atunci când un procesor devine din ce în ce mai rece. Dar, după cum am văzut astăzi, beneficiile unui procesor rece depășesc cu mult consecințele. Iar în PC-urile noastre obișnuite, cu răcire cu lichid sau cu aer, de fapt, nu trebuie niciodată să ne confruntăm cu aceste consecințe. Dar, cu toate acestea, a fost totuși un subiect interesant de explorat. Așadar, asta a fost tot pentru astăzi. Eu sunt Meister, vă mulțumesc că ați urmărit, ne vedem data viitoare, rămâneți cool, dar nu prea reci.